Salutare și bine ați revenit aici pe canal, pe Lucifer Videographer. O să vă prezint în acest episod ziua a 12-a din tura noastră din Corsica, din aprilie 2023. Doar că în prima fază trebuie să vă spun bine ați venit în viitor, pentru că în momentul în care filmez acest clip, această secvență, noi ne aflăm în Albania și astăzi este 24 iunie. Fac acest clip pentru că acum am ajuns să editez acest episod din ziua 12-a, când am ajuns la Denis, în Cremona, în Italia. Doar că în momentul în care am plecat de la el spre Austria, spre Ludwighaus, unde am avut cazarea noastră, seara, când am ajuns acolo, am făcut un timelapse și am zis că o să copiez tot materialul ulterior. Doar că a fost o eroare umană din partea mea și am copiat doar pozele. Tot ce a însemnat material video de pe GoPro s-a pierdut, în sensul că nu le-am copiat, am formatat cardul și mi-am dat seama abia zilele trecute că nu am acel material. Așa că acest episod va fi puțin mai altfel, o să vă prezint din fotografiile pe care le avem, am înregistrările audio de pe Rode Wireless Go 2, ce le-am avut la gât, și avem câteva cadre video de pe GH5, aparatul cu care filmez și acum. Cam asta este, o să fie ceva mai scurt și sperăm să fie bine. Am lăsat pe Denis să plece la lucru, iar noi ne pornim spre Lago di Garda, avem 100 de kilometri până acolo. Am ales să facem Lago di Garda pe partea stângă, pe drumul SS45 bis, la recomandarea lui Denis, și foarte tare că am ales să facem asta, pentru că avem peisaje de vis, sunt foarte multe tunele de o calitate foarte bună, construcția și asfaltul și tot, chiar e foarte frumos. Seamănă cu fiordurile din Norvegia, pe care le știm doar din poze, dar las că o să ajungem și acolo într-o zi. Am început urcarea pe strada de la Fora. Avem 5 km până sus la Belvedere, un drum destul de îngust. La un moment dat e o singură bandă, apoi două și tot așa. Ok, mergem mai departe. Nu mai putem să coborâm pe acel drum pe care am urcat sus spre panoramă, așa că o luăm spre alt drum. Am enervat puțin, asta e. Mai avem vreo, cred că 300 de kilometri, va fi o zi lungă. Așa că să mergem. A trebuit să oprim, să facem o mică pauză. Este foarte aproape de granița cu Austria, mai un pic și ieșim din Italia. Oricum mai avem vreo 150 ceva de kilometri până la cazarea noastră. E obositor, deja se adună. Chiar acum am îndeplinit Transalp cu 3000 de kilometri de când am plecat de acasă. Suntem plecați de 12 zile. Am trecut și granița din Italia spre Austria. Iar de aici mai avem încă 140 de kilometri pe ziua de astăzi și deja este ora 3:30. Vremea încă este bună și sperăm să rămână așa. E destul de răcoare aici pe vale, în jur de 10 grade, dar e frumos soare. Mai avem aproape 20 de kilometri până la Innsbruck și a apărut în față acest peisaj cu acești munți. Deci uitați-vă și voi că sunt din altă lume. Nu ai cum așa ceva. Splendid. Ce s-a încălzit vremea afară. Acum o oră și un pic aveam 9 grade sus prin
zona de munți. Iar acum aici jos, după ce am ieșit din Innsbruck, avem 21-22 de grade. Soare din plin. Lumea e pe afară în tricou. Foarte fain. Am făcut stânga pe drumul 165 și începem o urcare foarte interesantă cu serpentine, care ne va duce undeva peste acest deal, unde vedem deja niște creste înzăpezite. O să fim la o altitudine destul de faină. Și aici, în partea dreaptă, avem pârtia de schi, care încă are zăpadă, văd că până jos. Deci, de n-am urcat și coborât astăzi munți și dealuri și nebunii, vai, deci cât e de fain pe drumurile astea înguste, mi-a deja pusul. Dar se pare că cazarea noastră o să fie undeva în vale, pentru că am trecut dita mai muntele ăsta și acum avem o coborâre abruptă. Și cam asta am reușit să mai salvez din ziua 12. Nu e foarte mult, dar măcar rămânem cu niște amintiri. Ne-am cazat la Ludwighaus, în Neukirchen, am Großvenedigen sau ceva de genul se pronunță. E o locație foarte faină, am plătit, cred că ți-tu minte, 63 de euro sau... Nu, 65 de euro. 65 de euro pe noapte. E o locație superbă ca și zonă, așa sunt cazările în Austria mai scumpe, a fost cea mai scumpă cazare pentru noi în acea tură, dar ne bucurăm și așa că am reușit să ajungem și am ajuns oricum spre apus acolo, deci n-am reușit să vedem mare lucru din zonă. Este foarte aproape de Großglockner, deci dacă cumva mergeți în zonă, vă puteți caza, aveți toată splendoarea Austriei acolo, foarte aproape. Da. Iar în următorul episod o să fie deja unul normal, nu știu exact când o să apuc să-l editez. Plecăm de aici din Austria spre Ungaria, ne cazăm undeva aproape de graniță, cred că în Nagykanizsa, la pensiunea Hercules, tot așa o pensiune modestă, drăguță, am plătit cred că și acolo vreo 30 de euro pe noapte. Iar cu acel episod o să încheiem și toată tura din Corsica, pentru că ultima zi din Ungaria spre România nu am mai filmat, am făcut doar încheierea. Dar să nu vă mai ținem să vă plictisim, mulțumim frumos că ne-ați urmărit și de această dată și în acest format mai special. Ne vedem curând. Like, comment, subscribe și dacă vreți să deveniți membru. Mulțumim frumos, ciao! Mulțumim, uitați ce tricouri faine avem! De la fratele meu, Ati, mulțumim! Și Moni, mulțumim! Ciao!